pe care l-a luat la candidatura din 5 iunie. Acest lucru dovedește maturitate, încredere. Și mai mult decât atât, felicitări și pentru echipa PSD, în numele căreia și domnul a candidat, pentru că majoritatea din Consiliul Mioveni o reprezintă politic colegii noștri de la Partidul Social Democrat. Eu cred că veți face o echipă puternică, împreună și cu ceilalți consilieri, astăzi care au depus jurământul. Din partea Consiliului Județean aveți reprezentanți ca și consilieri județeni. Am adus de față pe domnul Vârcea Nicolae, care este și a devenit și a fost votat de asemenea, este domnul director Ștefan, foarte cunoscut dumneavoastră. De asemenea, este domnul Tudose, de față. Sper să nu de cineva. Deci, deși sunt la un alt mandat, vă spun, vă garantez, și eu am fost consilier, sunt foarte buni profesioniști și mulțumim Mioveniului, mulțumim organizației politice, pentru că de fiecare dată au reușit și au dovedit că nominalizează adevărați profesioniști. Multe felicitări, succes și contați și pe Consiliul Județean în ansamblul său de un parteneriat sincer, colegial și, bineînțeles, constructiv. Mulțumesc mult!